Vă salut, prieteni! Vreau să vă spun că exact acum 20 de minute am venit de la notar, am finalizat, am plătit casa soților Neamțu, a durat un an jumate și nu știu, parcă mi s-a luat așa o piatră de pe inimă. Mă simt ușurat. Pentru cei care știți, deja știți că acum un an jumate, în mai anul trecut, mă apucasem de gaming, să spun așa. Într-o glumă i-am spus fiului meu, bine, eu joc jocuri pe calculator de 20 de ani, dar i-am spus fiului meu, care mai făcuse streaming, să dacă mai are camerele, să mă pună în live cu voi. Asta că eram în pandemie și mi s-a părut ceva cool la vremea aia. De plictiseală, de whatever. Și am început să joc live, ceea ce făceam oricum înainte. Voi ați început să fiți alături de mine, m-am cunoscut cu ceilalți youtuberi care făceau această treabă profesionist, să zic, și am văzut că lumea vrea să-mi doneze bani. Ceea ce se face, se folosește acest lucru față de youtuberi. Se fac recompense care oamenii consideră când le place un content, le place de youtuberul respectiv, simt nevoia. Am văzut treaba asta, chiar pot să zic exact așa, că simt ei nevoia. Eu nu aveam link pentru donații, că nu aveam nevoie, dar oamenii insistau că de ce nu pun un link să doneze. Și atunci m-am gândit că practica asta aș putea îndrepta-o într-un mod folositor. Și am zis, măi, stai puțin, dacă eu nu am nevoie, poate alții au. Și într-o seară mi-am pus link de donații și am spus, o să ajutăm o familie, să umplem un coș mare de la supermarket cu mâncare, cu toate cele, să ducem la o familie care are probleme financiare. Zi și făcut, am zis să strângem 150 de euro, am strâns în jur de 400, am luat și o mașină de spălat, am dus la familia respectivă, mi-a găsit-o Bobby, prietenul nostru, DJ Bobby White, prietenul din echipa mea, de fapt, acum pot să zic, un prieten bun care e aproape. Și am ajutat acea familie. Apoi, Bobby afla de o familie cu 4 copii care locuiau într-o casă de chirpici, la propriu, adică de chirpici, știți cum e, din lut, dintre-ala, și el a căzut așa. Și asta prin bunăvoința domnului Gelu Popescu, care le-a dat acel adăpost. Era o casă veche a dânsului care nu vrea să o dărâme din motive sentimentale și a lăsat să stea acolo, pe această familie. Dar vă spun, casa era... Acum Bobby mi-a făcut cunoștință cu această familie și lângă această casă, asta de care vă spun, mai era o căsuță construită de mult, neterminată, doar așa, bolțarie aia, știți cum e, una mică, dar mai bună decât ce aveau unde stăteau ei, care nu era a lor. Atunci ne-am gândit, ia stai mă să le luăm casa asta, dacă tot lumea vrea să doneze, împreună cu Neveu, un youtuber foarte apreciat și un băiat de toată Isprava. Îi mulțumim și lui la fel, domnul Gelu Popescu, îi mulțumim pentru că i-au lăsat pe acești oameni să stea acolo în căsuța aceea. Și am zis, ia hai să facem noi un live, să strângem, casa aceea făcea 5.000 de euro. Bine, dar mai trebuiau bani băgați. Dar ei puteau dormeau mai bine și dacă nu băgau bani, dormeau mai bine decât în cea în care erau, pentru că nu era din chirpici, era din bolțar, din asta, plus că era a lor. Am zis că facem un bine. Și aveam nevoie de 5.000 de euro. Și am vorbit cu Neveu,
hai să facem un live comun. Și pe canalul lui intrau foarte mulți oameni, pentru că v-am spus, e un YouTuber apreciat, Neveu, să rețineți numele ăsta că e foarte important. Și am făcut un live, credeți-mă, a fost nu știu, am trăit niște emoții în seara aia, pentru că vreau să strângem 5.000 de euro. Surpriza mea cea mai mare a fost că nu mă așteptam ca atâta lume să participe. Au fost peste 8.000 și ceva de persoane. Am intrat în trending. Eu până atunci, vă spun sincer, nu intrasem în trending muzical. Bine, nici nu scosesem piese de când a apărut trending-ul. Dar eu nu fusesem în trending. Am intrat în trending cu un live de donații. Caritabil. Zi și făcut, am făcut live-ul, 8.000 și ceva de persoane live erau cu noi conectate. Mă uimea câtă copii, care donau și ei 1 euro, 2 euro. Oameni, vă spun, am ajuns la 5.000 de euro, cred că în 40 de minute, dacă nu mai repede. Nici n-am apucat, am pus problema să oprim, să scoatem linkul de donații, că am făcut banii, s-au strâns 7.000. Și la 7.000 am scos linkul de donații. Pentru că am spus gata, am strâns bănuții, ne ajung și pentru una alta. Vă spun că lumea a început să scrie în chat, nu, că vrem să mai donăm, nu, puneți linkul la loc. Am pus iarăși linkul, nu ne venea să credem. Oamenii încă mai vreau să doneze. Asta mi-a arătat că țara noastră totuși mai are o speranță. Am rămas așa cu un gust plăcut din experiența asta. Am strâns 11.100 de euro în 3 ore. Deci, credeți-mă, oameni au spus, erau oameni care au donat, să vă zic, 500 de euro. Și spunea, eu acum trebuie să mă duc iarăși la muncă ca să-i recâștig înapoi, dar nu-mi pare rău, pentru că au făcut-o cu drag și din inimă. Aș menționa, așa să zic, să fac un top al donațiilor din memorie. Mihai BrainTube. BrainTube este o platformă YouTube la care noi artiștii suntem afiliați. Acolo este legătura noastră între noi și YouTube. Și Mihai, un băiat extraordinar, credeți-mă, a donat 1.600 de euro. Da, așa, dona 500, dona 300, simțea mereu nevoia, când vedea cum dă toată lumea, îl vedea, iar a donat Mihai, adică nu s-a întâmplat, băi, vreau dintr-o dată 1.600. Nu, așa din bucăți, că stătea la live și îmi spunea, băi, ce am simțit în seara asta, n-am simțit niciodată. Plus un frigider, că am vrut să-i luăm un frigider și el m-a sunat, iau eu frigiderul, dăm adresa să-ți vină ție acasă, să nu mai vină la mine și să facem treaba. Care l-am donat cuiva, live-ul este pe canalul meu. A fost o emulație în seara aia ce ne-a lăsat masca. Am desfăcut și o sticlă de șampanie, că așa, mi-au dat lacrimile atunci, vă spun sincer, când însă. Și Cristina și băiatul meu erau sus în cameră și auzeam cum țipă. Iarăși, Imogen, că dacă îl țin, un YouTuber extrem de cunoscut, care a donat 1.000 de euro. Și el odată 500, odată 500. Mi-a zis, băi, am dat toți banii care aveam după card. Așa de bine m-a simțit. Palaș, iarăși un alt YouTuber foarte cunoscut. La fel, 500 de euro. NEC Music, cel mai mare canal de manele care îl avem în România, este și interpret NEC, îl cunoașteți și care ascultați muzica noastră, plus și producător muzical, unul din marii noștri producători, a donat și el 400 de euro. Băi, aveam atâtea mulțumiri. O să rog pe Marius Pană, cel care mi editează și filmează clipurile, îl rog să stea 3 ore jumate cât ține live-ul, Marius, te rog, și să la sfârșitul live-ului, într-un scroll așa, să fie toți cei care au donat, de la 1 euro până la 100 de euro.
Pentru că meritați lucrul ăsta, credeți-mă, cel care a donat 1 euro nu este mai prejos cu cel care a donat 1000 de euro sau... Pentru că el și-a dat din puținul lui. Poate un copil avea, cum îi spune, prepay sau cartele de-astea. Poate și el și-a donat prepay-ul ăla lui de 1 euro sau 2 euro cât... Vă dați seama ce a simțit acel tânăr, că a simțit că el trebuie să facă treaba asta. În toată povestea asta am strâns 11.100 de euro, să nu lungesc prea mult. Căsuța aceea de 5.000 de euro, de fapt 20.000 de roni, cerea pe ea. Tatăl, domnul Neamțu, lucra la o firmă exact de construcții și a adus șeful să evalueze căsuța, nu să o evalueze, să vadă ce ar mai trebui băgat în ea. A venit șeful domnului Neamțu, a evaluat căsuța, lucra și tatăl copilor lucra la căsuța aia atunci. Și a evaluat și ne-a spus că ne costă mai mult decât costă casa, pentru că nu era tehnic, structura și... Așa că am renunțat la ea, am găsit o altă casă cu 12.000 de euro, era mai mult decât primisem. Atunci, din 11.100 de euro, am retras banii, am rămas cu 10.500 că s-au oprit taxe. S-a mai cheltuit 200-300 că tot s-a mai făcut drumul la familia Neamțu cu diferite lucruri. În fine, restul până la 12.000 i-am pus eu. Plus 18 milioane taxele la notar. Lucruri care o să vi le și arăt în câteva imagini. Pentru că sunt dator față de voi să fac asta. Nu fac o laudă pentru că nu mă laud. Că nu eu, voi ați făcut, voi care ați ajutat, ați făcut acest lucru posibil. Eu doar am fost împreună cu voi. Dacă ne lăudăm noi toți. Eu totdeauna consider, suntem o familie credincioasă și consider că Dumnezeu lucrează prin noi. Nu o să vină Dumnezeu personal să ajute pe cineva. Poate soții Neamțu cândva s-au rugat la bunul Dumnezeu să aibă o căsuță a lor și uite că Dumnezeu le-a îndeplinit dorința prin noi. Deci noi nu avem merit. Meritul nostru este că credem poate în bunul Dumnezeu. Am făcut o mică filmare la notar pentru că notarul nu ne-a lăsat să filmăm în interior. Așa că la ieșire vă las aici filmarea cu doamnele care ne-au ajutat cu casa, care au vândut soților Neamțu. Eu am donat suma de 12.000 de euro în felul următor. 10.000 pe un contract în care sunt incluse casa și terenul aferent, iar de încă 2.000 i-am dat cash doamnei că pentru un alt pământ, pentru că au fost niște alipiri acolo, date tehnice. Plus 18 milioane care am plătit taxele la notar. După un an jumate, în sfârșit am reușit să plătim casa. De astăzi, casa care ne-au vândut-o doamnele frumoase de aici este a familiei Neamțu, foarte în regulă. Totul s-au plătit banii 12.000 de euro, da? Toată lumea mulțumită. Am mai plătit 18 milioane taxe. Suntem toți mulțumiți, da? Da. Vă pupăm, totul este în regulă. Și noi vă mulțumim. Vreau să mulțumesc și doamnelor care ne-au vândut casa, pentru că în tot acest timp au lăsat familia Neamțu să locuiască în casă. Timp de un an jumate nu le-a cerut nimic, nicio chirie, absolut nimic, să locuiască în acea casă, într-o casă mult mai mare față de ce vreau noi să luăm. Avea curent, acolo nu erau decât niște ziduri și o casă mică, foarte mică. Dacă vă uitați pe canalul meu, o să vedeți câteva reportaje, dacă sunteți curioși, în care, cum a început povestea, cum vreau să mulțumesc tuturor, uite, ați ajutat din toată inima și asta am văzut și nu mă poate păcăli nimeni. Iar un lucru frumos, domnul Victor Ciutacu.
realizator România TV, m-a contactat și mi-a spus că să-i trimit contul, că ar vrea să doneze dacă mai e nevoie. Și am spus că nu mai este nevoie, avem deja tot atunci la vremea aia, atunci vreau să luăm căsuța. Dacă știam că e asta de 12.000, apelam și la dânsul, pentru că o făcea, clar o făcea din drag, că altfel nu l-am apelat eu ca să-i cer lucrul ăsta și a făcut-o din proprie inițiativă. Îi mulțumim, dânsul a făcut și un reportaj fără să știu, că a văzut vlogurile și a apreciat acest gest. Încă ceva, în contract am pus o clauză că nu pot să vândă casa fără acordul meu 20 de ani. De ce am făcut treaba asta? Pentru că din experiența altora care au vrut să ajute, s-a întâmplat contra. Cazul Moroșanu, dacă știți, când a ajutat pe cineva, Călărețu, că așa ăștia sunt termenii deja, Moroșanu și Călărețu, i-a luat casă tot cu ajutorul vostru și apoi a vândut casa și a luat mașină. Asta am auzit, dacă greșesc să mă ierte, dar știu că a vândut casa, adică nu știu dacă și-a luat chiar sigur mașină, eu așa am auzit, dar v-am spus, dacă greșesc îmi cer scuze. Și nu am vrut să întâmpinăm și noi același lucru. Toată lumea a fost de acord, s-a parafat, uitați că am venit cu actele aici, este un contract de vânzare-cumpărare, dar o să vi-l arăt mai detaliat. Ăsta la fel și contractul de donații. Eu a trebuit să donez acești bani soților Neamțu și ei mai departe au cumpărat casa. Și actele de chitanța în care am plătit. De ce mă justific așa de mult? Pentru că v-am spus, nu sunt banii mei, sunt banii voștri și vreau să știți sigur că au ajuns acolo unde știați că trebuie să ajungă. De ce am stat una jumate? Evident, probleme. Doamnele care vindeau lucrau în străinătate, pandemie, ambasada nu răspundea și așa mai departe. Când au ajuns aici, au făcut act. Este o lege că pământul de lângă trebuie să se pună la licitație dacă îl cumpără cineva. Am stat încă 45 de zile, am mai fost la notar odată cu bani în traistă și acolo am aflat că iar nu fac nimic, în luna mai. Ca să vedeți cât de greu se fac lucrurile astea și când vrei să ajuți pe cineva, e foarte greu. Nu este exclus să apară și personaje care vor scrie mesaje de genul, dar dacă ai făcut, de ce te lauzi? Nu puteai să faci și să nu spui la nimeni? De genul. Sunt multe variante pe tema asta. V-am spus, mi se întâmplă rar să am hate de genul ăsta, dar atunci când este mă afectează pe mine pentru că tocmai de-aia că mi se întâmplă prea rar. Și nu am reușit să mă învăț cu treaba asta. Este și un banc celebru. Când un tip se căsătorește și avea un măgar. Acum își ducea soția acasă. Pe drum, să-și pună soția pe măgar, că e doamnă, e femeie și el pe jos. Și cum mergea și el pe jos, ce aude lumea vorbind. Ia uite, ce prost, nici nu s-a însurat bine și deja e sub papul cu femei. Uite-te și tu, ia pe măgar și el pe jos. Și el când a auzit, o dă jos după măgar. S-a urcat el. Nu mai merge mult, aude pe alții. Ia uite și tu, ce nesimțit. El pe măgar și soția, femeia pe jos. Când a auzit, s-a dat jos, amândoi pe lângă măgar. Au mai mers puțin, iar auzit vorbe de la pe unde mai treceau. Ia uitați-vă și voi ce proști. Și-au luat măgar și ei merg pe jos și măgarul merge pe lângă ei. Când a auzit, nu mai știa. S-au urcat amândoi pe măgar. Acum când au trecut, iară vorbe. Băi, ia uitați-vă la ei. Au nenorocit bietul animal. Uitați-vă la ei. Că aici trebuie să înțelegeți pilda care este din acest banc.
indiferent cum ai face, se găsește cineva care să spună că nu e bine cum ai făcut tu. Și cu asta închei. Vă mulțumesc mult. Sper că o să ne mai reauzim, pentru că fac rar vloguri, nu fac ca o meserie, o fac doar să stau în contact cu voi, pentru că, cum să spun, v-am atras pe acest canal prin poveștile mele și vloguri care le-am făcut și acum mă simt dator față de voi, să nu credeți că v-am atras într-o capcană și vă las așa. Din când în când o să mai postez. Am nevoie ca voi să apreciați aceste vloguri ale mele, like sau dislike, cum considerați de cuvință. Dar faceți măcar lucrul ăsta, că e like, că e dislike. Vă rog mult, lăsați și un coment, fie el bun, fie rău, dar dacă este bun, vreau să fie într-un mod civilizat și constructiv, dacă se poate. Vă mulțumesc mult. Nu vă mai spun să vă abonați, că o veți face voi oricum dacă considerați. Vă pup și la revedere!